În a patra duminică din postul mare, a Sfântului Cuvios Ioan Scărarul, preasfințitul părinte Siluan, episcopul ortodox român din Ungaria, s-a aflat în mijlocul credincioșilor de la Catedrala Episcopală din Gyula. Ierarhul a săvârșit Sfânta Liturghie și Taina Sfântului Maslu. Preasfințitul părinte Siluan, episcopul ortodox român din Ungaria, a săvârșit ieri Sfânta Liturghie în Catedrala Sfântul Nicolae din Gyula. Ierarhul a săvârșit și Taina Sfântului Maslu, la care au participat și credincioși de la parohiile din apropiere Michierechi, Citihaz și Otla Capustă. În duminica aceasta, a patra din postul mare al Sfintelor Paști, ne-am aflat în mijlocul credincioșilor ortodox români de la Catedrala Episcopală din Gyula, și dincolo de cinstirea obișnuită adusă Sfântului pe care biserica întreagă l-a cinstit în această duminică, Sfântul Ioan Scărarul, care negrește peste generații și nu doar monahilor, ci tuturor creștinilor, despre importanța rugăciunii, importanța smereniei, importanța nevoințelor duhovnicești pentru a înainta cu toții pe această scară care duce către paradis, către rai și, bineînțeles, către dobândirea împărăției cerurilor. Iată că, potrivit unei tradiții care este răspândită la parohiile și la biserice din episcopia noastră, împreună cu mai mulți părinți din cadrul episcopiei, am săvârșit și taina Sfântului Maslu pentru credincioșii noștri, pentru că, așa după cum este obiceiul și în alte părți, Sfântul Maslu aduce mângâiere și tămăduire sufletelor și neputințelor acestor oameni, dar ne întărește pe toți și în această tărie a credinței și a rugăciunii care face bine tuturor. Sfântul Cuvios Ioan Scărarul să ne ajute, să ne lumineze și pe noi pe această cale a nevoinței spre dobândirea împărăției cerurilor și, bineînțeles, pentru înaintarea și pe drumul postului, pentru ca la sfârșitul lui, cu toții, dinpreună, să ne putem bucura cu toată inima de Sfânta Înviere a Domnului și Mântuitorului nostru Iisus Hristos. Taina Sfântului Maslu se săvârșește și în alte parohii românești din Ungaria în perioada postului mare.